Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul O Pictură pe Zi. Eu sunt Albert și astăzi vreau să pictăm o floricică foarte frumoasă și anume o magnolie. Sper să vă placă picturica de astăzi. Nu uitați, în caz de n-ați făcut-o, să vă abonați, să apăsați clopoțelul de notificări dacă vreți să vă anunțe YouTube-ul de fiecare dată când postez ceva nou. Eu în general postez cam o zi da, o zi nu, cam asta este programul meu de postat. Dacă aveți întrebări, păreri, sugestii, în comentariile de mai jos sau pe Facebook aveți un link în descriere, iar cei care vor să mă ajute cu bănuți o pot face devenind membri ai canalului, alăturându-se. Aveți acolo lângă butonul de abonare un buton de alătură-te care mi l-a pus YouTube-ul la dispoziție pentru a mă susține cei care vor să devină membri. Așa că aruncați acolo un ochi și cu ocazia asta vreau să le mulțumesc celor care deja sunt membri și deja mă susțin de luni. Practic, datorită vouă pot să continui să postez, pot să continui să creez tot felul de tutoriale, mai multe, mai dese și să continui să postez pur și simplu conținut artistic, tutoriale de pictură pe acest YouTube românesc, plin cu tot felul de chestii colorate. Bun. Picturica de astăzi, v-am spus, va fi o magnolie. Când pictăm o chestie de genul ăsta, cum ar fi o magnolie sau un lucru așa simplu, nu un copac întreg plin cu magnolie, ci magnolia individuală, automat trebuie să punem accent pe detalii. Dar înainte de asta, hai să vă spun mai întâi cu ce pictez, ce folosesc. Voi folosi culori acrilice, voi dilua cu apă când este nevoie, voi picta pe un carton pânzat, cred că este 20 pe 30 cm. Mărimea cartonului pânzat sau canvasului sau foii, dacă pictați pe coală, nu contează. Pur și simplu pictați pe ce aveți la îndemână, nu trebuie neapărat să, dacă nu aveți un carton pânzat de 20 pe 30, nu înseamnă că nu puteți să pictați magnolia sau orice altceva, nu are treabă. Puteți să pictați și pe un carton pânzat 20 pe 20, adică trebuie doar să o recentrați și să o poziționați altfel un pic, dar în rest e ok. Așa. Și am lipit pe margine cu scoci de hârtie ca să rămână la final o ramă albă de jur împrejur, este o preferință personală, îmi place mie așa, voi puteți să nu faceți treaba asta și să pictați întreaga pânză. Așa. Am căutat o magnolie, pur și simplu o floare de magnolie, am schițat-o în creion, nimic foarte complicat, crenguța, 3 frunzulițe și petalele exact cele principale, nu foarte multe petale, n-am făcut-o deschisă sau așa, am făcut-o aproape începând să se deschidă și apoi începem să colorăm. Schița nu este greu de făcut, cu un pic de răbdare o puteți face indiferent dacă ați mai desenat sau nu, pentru că nu e așa de complicat, sunt câteva petale toate și un pic de tulpină. Iar apoi începem să adăugăm culoare. Când adăugăm culoare, ideal este când pictăm ceva așa mai mare să avem o pânză suficient de mare încât să putem să adăugăm detalii și să avem loc să adăugăm detaliile respective. Adică să pot să dau volum la cele mici frunzuțe, la cei mici bulbi și să pot să-i fac verde mai închis în partea de jos, să-i fac un ton mediu în partea de jumătate, să-i fac o zonă de highlight în zona în care bate lumina, să arăt că este un pic așa rotunjor, să am loc să pot să fac un pic de blending și să vedeți să pierd zona aceea de highlight, să nu las așa pur și simplu să fie cât mai natural. La fel și crenguța, să am loc să-i fac tot felul de particularități, tot felul de e mai strâmbă, nu e dreaptă, mai are ridicături, mai are coborâșuri, să o facem cât mai realistică. Asta legat de crenguță. Iar legat de floricica noastră în sine, o vom face folosind magenta, folosind un roz deschis sau amestecând magenta cu alb și o să amestecăm magenta cu alb practic până la un alb cu o tentă de roz înspre vârful florii. Trebuie să avem în vedere când colorăm petalele, bine, în primul rând să avem răbdare, nu este o picturică care se face repede, trebuie să avem răbdare și să lucrăm pe ea. Dacă obosim la un moment dat, dacă obosiți, dacă nu aveți suficient multă practică, luați pauză, opriți-vă din pictat, poate chiar de tot în ziua respectivă și continuați următoarea zi sau dacă nu mai puteți picta, decât să vă grăbiți. În general nu sunt picturi nereușite, în general sunt doar picturi neterminate, sunt picturi care la un moment dat cel care o pictează pictura respectivă s-a plictisit, nu mai are răbdare, nu mai are timp sau orice alt motiv și începe să grăbească și începe să forțeze finalul și automat practic este neterminată pictura, nu altceva. Așa. Deci am spus, acolo în partea de jos este un roz mai închis, un magenta cu un pic de maron închis, pentru că este o petală mai ascunsă, să zic așa, unde nu ajunge lumina.
iar în partea de sus am făcut-o cu un roz deschis și o să mai adaug mai deschis peste, o să așteptăm să usuce și vom adăuga un strat mai deschis și mai deschis peste ca să-i creăm volum. Acest lucru vom face la fiecare petală, așa că trebuie doar să-mi urmăriți videoclipul, să pictați împreună cu mine. Nu l-am dat la o viteză foarte mare, astfel încât să puteți să urmăriți împreună cu mine și de asemenea să aveți în vedere că mă voi întoarce la petale. Nu e ca și cum dacă am făcut petala aceasta din stânga de tot, nu m-am întors la ea, e completă, e terminată. Nu e terminată, este doar primul strat pe care îl voi lăsa să se usuce și apoi o să mai adaug încă un strat și după aia o să lucrez la altă petală și după aia o să mă întorc la ea, să mai adaug un strat în timp ce cealaltă se usucă și așa mai departe. Și tot voi alterna. Și acum vedeți că m-am întors la petala asta prima, să-i dau un pic de alb, încă nu e uscată, astfel încât albul încă mi se combină un pic cu rozul. Trebuie să mai aștept un pic mai mult, să se usuce un pic mai mult și automat voi lucra la altă petală în timpul ăsta. Cam asta este ideea, cam așa se pictează magnolia noastră aici de față, iar ca și fundal o să adaug un verde turcoaz, bleu, albicios. Voi puteți la fel, după gusturile voastre, adăugați alte culori dacă vreți. Mi-a plăcut ideea de bleu turcoaz, verde, pentru că este contrast frumos între turcoaz și rozul din magnolie. Și cumva așa sare magnolia mai mult în evidență. Cam asta este ce am vrut să vă explic. Mai departe de atât, doar pictați. Ideea este în felul următor. Nu o să vă iasă cum e și mie, pentru că nici mie, dacă este la început, nici mie nu mi ieșea la început când m-am apucat să pictez cum mi iese acum. Sunt niște ani de experiență care am în spate și am progresat, am învățat, am devenit un pic mai bun. Pe măsură ce pictez și trece timpul, voi deveni din ce în ce mai bun, voi avea din ce în ce mai multă experiență și din ce mai multă abilitate de a picta. La fel și voi, dacă sunteți la început, nu vă puneți standardul peste casă și să vă gândiți că gata, trebuie acum să pictați ca, eu știu, Picasso, nu. Pur și simplu fiți conștienți de nivelul la care vă aflați și înțelegeți că pictura se învață, oricine poate să învețe să picteze, dar nu este un proces rapid, este un proces în timp, este un proces treptat pe care trebuie să-l urmăm cu răbdare. Acestea fiind spuse, nu uitați în caz de n-ați făcut-o să vă abonați, să apăsați clopoțelul de notificări, să vă anunțe YouTube-ul de fiecare dată când postez ceva nou. Butonul de like să fie acolo albastru, să fie aprins, mă bucur foarte mult când văd acolo susținerea voastră. Dacă aveți întrebări, păreri, sugestii în comentariile de mai jos sau pe Facebook, aveți un link în descriere și cu asta o să vă las cu picturica și sunt curios să văd cum va ieși, să-mi spuneți în comentarii, să-mi trimiteți poze pe Facebook, să văd cum va ieși magnolia. Am pupat și vă urez în continuare spor la pictat, pa, pa!